Câinele cel lacom. Un câine umbla prin pădure, ținând în bot o bucată de carne pe care tocmai o șterpelise de la niște excursioniști neatenți. Ajungând pe malul unui râu, a zărit în apa cristalină un alt câine. Potaia aceea are o bucată de carne mai mare decât a mea, a mărăit el. O să-i o iau și o să le înfulec pe amândouă. Și arătându-și colții, s-a aruncat în râu gata de atac. Ajuns în apă însă, a privit în jur năuc. Celălalt câine dispăruse ca prin farmec. Ceea ce văzuse el nu era decât propria imagine. Unde mai pui că atunci când a deschis gura, a scăpat bucata de carne care s-a dus pe apa sâmbetei? Și uite așa, lăcomia l-a lăsat fără mâncare. Iar cei care au avut parte de un ospăț pe cinste au fost peștii. Întotdeauna cineva câștigă.